Sunt mai performanți ministrii PSD decât cei ai PNL? Domnul Ciolacu a zis-o tot acum două zile. Mie mi se pare că ministrii PNL sunt un pic mai activi. Iată, ministrul energiei a venit și mi se pare că decontează, din păcate, singur, deși propunerile astea privind plafonarea și compensarea facturilor, aceste propuneri aparțin. Și noile propuneri, și acum pe cele pe care le face în coaliție, la fel, el încearcă să le coordoneze. A mai făcut încă ceva care va avea un impact extrem de mare pe termen mediu și lung. Noi vorbim de problema de astăzi, da? Ce facem cu prețurile astăzi. Dar trebuie să ne gândim și ce facem peste un an, peste doi, că altfel nu vei avea bani să susții, nu? Aceste prețuri, diferențele astea de preț, să le susții ani de zile. Și a lansat pentru luna martie, deja se vor putea aplica și pentru casnic și pentru IMM-uri, iată, o măsură foarte bună, direct la Ministerul Energiei, pentru scheme de ajutor care să ce? Să-ți permită surse alternative. Da? Că iată, să privim puțin. Poți da o subvenție unui IMM ca să-și plătească factura sau poți să-l sprijini o subvenție pe care trebuie să-i acorzi lună de lună, cine știe cât timp de acum încolo până scad prețurile, sau îi poți da un sprijin ca să-și facă surse alternative, care vor rămâne permanente și care vor scădea costurile cu energia pe un termen mult mai lung. Și da? Nu mai împovărăți nici statul. De asta depinde din ce perspectivă deci privești. Deci cumva miniștrii PNL sunt mai buni decât ai PSD-ul. Nu vreau să supăr pe nimeni. Sau depinde pe cine întrebăm. Nu vreau să supăr pe nimeni, dar eu cred că da. Cred că sunt mai, cel puțin pe partea asta, pe economică, mi se pare că sunt un pic mai proactivi.